văzut prima oară de seară de mai, s-a plăcut. El avea până scurt, ea pălai, parcă se cunoștea, ochii în ochi se priveau, ca și când timpul sta în loc. Nu știa ce se spună și se făstăcea. El era cu 2 ani mai în vârstă decât ea. La același liceu, cu același troleu, mergeam doar până să fii și mult. Se întâmplă oare să ajung să găsesc o jumătate cu care toată viața să trăiești peste un timp? Și-au dat mâna și s-a logodit. Se iubeau, erau tineri și n-aveau nimic, însă nu mai conta, era doar el și ea într-o poveste când n-a fost. Se întâmplă oare să ajungi să găsești o jumătate cu care toată viața să trăiești? Mai târziu, 11 ani nou, i-a iertat, i-a purtat ochelari, el era izolat. Ședeau lângă copii, se ridica în prima zi și se cântea la o seară de mai, și se cântea la o seară de mai, și se cântea la o seară de mai.